O persoană invalid de gradul 1, dependentă de pat, a fost deconectată de la conducta de gaze de către angajații Florești Gaz pentru neachitare, datoria fiind de 150 lei. Persoana, fără a fi preîntâmpinată, s-a pomenit fără gaz. Cojocaru Valentin, fratele femeii, susține că nu poate prepara nici mâncare. Dacă mă așa de soră plământ și nu știu cu ce să o hrănesc, trebuie să mă duc în mahală, la cineva să mă rog să-i încălzați ceva de mâncare. Bărbatul susține că a revenit seara de la serviciu și a găsit dispoziția de deconectare a instalațiilor de gaze naturale furnizate de SRL Florești Gaz în propria curte. Nu-i scălitura mea, nu-i preîntâmpinat, să-mi spui cu o zi, cu două, ori să-mi suni, dar vin vineri seara și îl zvârl pe acolo, este un pătoc în fața casei și îmi zvârl hârtia asta și îmi spune că trebuie să fie închis gazul. Și când vin de la serviciu din sat, găsesc actul și gazul închis. Pensionarul recunoaște că nu a achitat factura la timp, dar s-a întâmplat din motivul că nu avea bani. Sora lui, fiind invalidă, este întreținută de asemenea de el. Acum însă, pentru a reconecta gospodăria la serviciile de gaze naturale, este nevoie de o sumă de bani în avans plus banii pentru reconectare. Reprezentantul întreprinderii Florești Gaz a relatat următoarele. Eu sunt la primul cu întrebarea dată. Eu nu pot să vă dau careva explicații. Este oficierul de presă, serviciul de presă Moldova Gaz. Este numărul de contact indicat pe site-ul Moldova Gaz. Vă recomand, cred că luați legătura cu dumneavoastră și serviciul de presă a companiei Moldova Gaz apelat de nenumărate ori nu a răspuns la telefon pentru a oferi detalii. Valentin Cojocaru este la pensie și locuiește împreună cu sora lui invalidă de gradul 1. Gospodăria familiei Cojocaru a fost deconectată de la serviciile gaze naturale în lipsa stăpânilor casei. Deja de 4 zile, familia Cojocaru nu are unde prepara mâncarea. Pentru a fi reconectați la sistemul de gaze naturale, familia nu dispune de bani. Dacă această situație nu va fi soluționată pe calea amiabilă, familia Cojocaru va ataca Drochia Florești Gaz în judecată. Victoria Conea, Eugeniu Bulat, TV Drochia.